Un aspect foarte, foarte important. De ce am pus tradiție, spiritualitate și educație? Pentru că educația face parte din tradiția fundamentală a Coreei de Sud. La întrebările firești pe care le avem în țară, de ce nu merg lucrurile bine, care e problema educației și așa mai departe, găsim un răspuns acolo. Una este să ai o tradiție a educației, cum este cea din România, să spunem de 100 și ceva de ani, și mă refer la educația universitară și nu numai. Și altceva este să ai o tradiție în educație de aproape 2 milenii. Un aspect. Al doilea aspect. Educația pentru Coreea de Sud reprezintă valoare fundamentală. Este o valoare fundamentală pentru elita societății, este o valoare fundamentală pentru fiecare persoană care trăiește în Coreea de Sud. Este ca o formă de salvare, este ca o soluție pentru toate problemele. Orice tânăr din Coreea de Sud știe că fără educație nu poate să facă nimic. Lipsa educației îi limitează în totalitate orice acces înspre viitor. Și acest element fundamental este cel care domină mentalul sud-corean. Să ne întoarcem la Coreea de Sud, pentru că despre ceea ce voi vorbi este un miracol. Și vorbim despre un miracol al dezvoltării în Coreea de Sud. De ce? Imaginați-vă următoarea situație. Anul 1953. În 1953, Coreea era distrusă. Era la fel de rău sau mai rău decât Germania de după al doilea război mondial. Imaginați-vă Seulul, în care exista o populație de aproximativ 1 milion de locuitori fără case. Da? Imaginați-vă Seulul pe malul râului Han, pe dealurile de acolo, imaginați-vă o mulțime de case din carton. Da? Într-o iarnă, să spunem 1953-1954, iarna dintre cei 2 ani, temperatura ajunge și la minus 15, minus 20 de grade. Deci nu vorbim despre o țară tropicală. Imaginați-vă că această populație nu avea ce mânca. Trebuia să hrănească din munții din jurul Seulului. Ei, de la această sărăcie, și când de multe ori coreenii spun că în 1953 ei erau cea mai săracă țară din lume, de la această sărăcie despre care vorbeam, s-a ajuns la Coreea de Sud de astăzi, care este considerată undeva în primele 10 economii ale lumii. Cum s-a putut așa ceva? E o întrebare firească. Un al doilea element foarte, foarte important. Vorbim despre o țară prinsă astăzi în trecut. Tradiția confucianistă care a dominat Coreea de Sud este o tradiție nereligioasă. Confucianismul este un mod de a fi social. Confucianismul reprezintă o atitudine față de viață, reprezintă o modalitate de ierarhizare socială a lumii și o modalitate de ierarhie a lumii la modul general. Dar nu este o religie în sensul strict al tradițiilor religioase. Odată cu confucianismul intră în Coreea budismul și mult mai târziu, la sfârșitul secolului XIX, creștinismul. Vorbim deci despre o țară care nu a fost dominată religios, ci mai degrabă pe baza unei tradiții de natură filozofică. Da? Și încă o dată subliniez confucianism. După aceea este o țară care până în secolul XIX a fost o țară închisă cultural. Considerând că superioritatea tradiției chineze este suficientă pentru dezvoltarea Coreei, ei au rămas până în 1876 închiși față de orice influență străină. Gândiți-vă că vorbim de aproape 100 de ani după deschiderea Chinei și a Japoniei. Această închidere i-a lăsat în contact direct cu sine și cu o dezvoltare culturală proprie. Perspectiva lor față de străini este diferită
față de celelalte țări din jur și iar revin aici. China și Japonia sunt două exemple fundamentale. La aceasta mai adăugăm un element. Cea mai izolată țară din lume la ora actuală, credem că este Coreea de Nord. Da? Imaginați-vă, Coreea de Nord nu s-a desprins din această izolare până în ziua de astăzi. Vreau să mai punctez în introducere faptul că Coreea nu a rămas, mai ales la începutul secolului 21 sau la sfârșitul secolului 20, o țară cu ambiții locale. Coreea de Sud este o țară cu ambiții globale și cu viziuni globale, ceea ce este interesant pentru o țară relativ mică ca suprafață și cu destul de puține resurse din punct de vedere al mineralelor și alte tipuri, de exemplu agricol, etc. Pentru a trece mai departe, vreau să fac o scurtă trecere în revistă a istoriei Coreei. Va fi foarte, foarte punctuală, dar vreau să subliniez câteva lucruri. În primul rând, ei sărbătoresc ca începutul Coreei o dată foarte interesantă, 2333 înainte de Hristos. Este o perioadă care se consideră ca un fel de întemeiere mitică a Coreei, când regele Dangun a întemeiat regatul Joseon. A nu se confunda cu regatul Joseon de la mijlocul mileniului 2 după Hristos. După această perioadă mitică, care din punct de vedere arheologic nu poate fi dovedită ca fiind ca existând o populație stabilă care să facă parte din ceea ce reprezintă astăzi Coreea, urmează o perioadă demonstrată istoric. Da? Este o perioadă a celor trei regate, numită Samhan, dar cele trei regate se numește perioada celor trei regate. De ce se numește de ce avem acest proto? Pentru că este vorba de o perioadă a celor trei regate anterioară perioadei clasice a trei regate. O să explic imediat diferența. Da? Această perioadă este cuprinsă undeva între secolul 2-3 înainte de Hristos și secolul 1-2 după Hristos. Da? Este o perioadă și vreau să reținem în care regatele respective poartă numele general de Samhan, adică trei regate. Da? Și vreau să subliniez acest cuvânt Han, pe care îl vom întâlni destul de des. Urmează o perioadă istorică foarte bine cunoscută sub denumirea de cele trei regate. Cele trei regate care au constituit au constituit niște formațiuni bine închegate statal, deja regate, care aveau o ierarhie foarte clară și vom vedea, au dezvoltat niște tradiții foarte interesante sub influența chineză. După perioada celor trei regate, la sfârșitul acestei perioade, regatul cel mai important devine regatul Silla, care domină întregul teritoriu al Coreei, cucerându-le pe celelalte două. Unul se numea Goguryeo și celălalt se numea Baekje. Urmează dinastia Goryeo. Această dinastie se dezvoltă începând cu anul 918 până undeva în 1392. Iar vorbim despre o Coree stabilă, despre un regat care domina întreaga peninsulă, de la ceea ce reprezintă și Coreea de Nord și Coreea de Sud. Așa, și un regat destul de puternic în zonă. Urmează perioada 1392 până în 1897, când dinastia Goryeo este înlocuită cu dinastia Joseon. Această nouă dinastie fiind și cea care încheie perioada clasică coreeană.
Spuneam că în 1897 se termină perioada Johnson, urmează Marele Imperiu Coreean, care durează doar în jur de 13 ani. Marele Imperiu Coreean se dezvoltă sub influența Japoniei, după aceea sub dominația Japoniei din 1905, iar din 1910 Coreea devine colonie japoneză, până în 1945. Această colonie, faptul că a devenit colonie japoneză a fost un dezastru pentru Coreea. Nu vreau să punctez elemente aici. Au adus elemente particulare de dezvoltare din punct de vedere material, dar au distrus spiritual, social și din toate tipurile de vedere, din toate punctele de vedere Coreea. Urmează, după 1945, perioada războiului coreean, 1950-1953, așa după care urmează mai multe regimuri autocrate. De fapt, putem vorbi despre o Coreee într-adevăr democratică după 1988. Deci, dacă vrem să considerăm că Coreea este o democrație relativ nouă. Da? Vorbim doar de 36-37 de ani de democrație. Urmând, ar mai trebui punctat în această perioadă, au fost mai mulți președinți, am avut și o femeie președinte între 2013 și 2017, când urmărește istoriografia Coreei, acest element este considerat ca un punct important în democratizarea Coreei. Poate urmărind această idee că de fapt în 1988 avem începutul democrației, înțelegem de ce a fost atât de periculos ceea ce s-a întâmplat în Coreea, adică tentativa de lovitură de stat a președintelui de acum, declararea legii marțiale. Este un ritual pe care ei deja îl cunoșteau. Da? Regimul autocratic, de exemplu, a generalului Park a început cu o astfel de declarare a unei stări de urgență și a legii marțiale. Au mai fost, Coreea cunoaște mai multe momente în care legea marțială a deturnat tentativa de democratizare a Coreei de Sud. Vreau să mai punctez câteva lucruri. Denumirea Coreei și această denumire a Coreei arată cum se autodefinesc, cum se autodescoperă, cum se regăsesc. Noi, ca străini, le spunem Coreea. Fie că vorbim despre limba română, fie că vorbim despre limba engleză, totul pornește de la această Coree. Coreea, de fapt, vine de la tradiția dinastiei Goryeo, cea pe care v-am prezentat-o la începutul mileniului al doilea. Dar coreenii nu se denumesc ca fiind Goryeo, da? ca fiind parte din acestei dinastii, ci, dimpotrivă, îi se numesc de Han sau Han. De Han înseamnă Marele Han, da? De acest se referă la identificarea unei dimensiuni, a faptului că nu e o țară mică, da? De Han, sau Hanguk, care înseamnă țara lui Han. Termenul de Han nu are nicio legătură cu tradiția Han și cu populația Han din China. Nu are nicio legătură din punct de vedere genetic. Nu are nicio legătură din punct de vedere cultural. Ei se numesc Han încă la începutul erii noastre, când am vorbit despre Samhan, adică cele trei regate. Denumirea de Han aici reprezentând denumirea proprie a acestor regate. Pentru a demonstra acest lucru, orice coreean spune că există o diferență fundamentală între modul în care se transcrie în Hanja, în chineza veche, Han legat de Coreea și Han legat de dinastia chineză sau de populația din China.
Totul în Coreea funcționează în jurul termenului de Han, adică Coreea se numește Hangu, așa cum am spus. Cel mai important fluviu din Coreea se numește Hangang. Tradițional, îmbrăcămintea tradițională a coreenilor se numește hanbok și tot așa mai departe. Termenul de Han este un termen care îi simbolizează. Mai mult, în perioada relativ modernă, au identificat și o formă de o stare specifică Coreei, care se numește starea Han. E foarte interesant modalitatea în care ei reușesc să transfere această stare dinspre o denotație negativă pe care le-a oferit-o japonezii înspre una pozitivă. Ce reprezintă starea Han? Da? Încă o dată, ei consideră că acest tip, această trăire este proprie doar coreenilor. De exemplu, noi considerăm că acest cuvânt dor este specific pentru români, da? Cuvântul Han se identifică cu o stare specifică pentru coreeni. Starea Han este definită ca un fel de suferință combinată cu acceptare, dar pe un fond de furie. E un cumul de trăit intense care au la bază faptul că coreenii au suferit foarte, foarte mult. Prima dată această stare a venit în fond peorativ, așa cum am spus, de la japonezi și în momentul în care vedeau pe coreeni care suferă sub dominația japoneză, spuneau, da, îs Han. Adică ei sunt cei care au respectiva stare. Ulterior, respectiva a fost asimilată și dezvoltată considerată ca o formă de identitate și dezvoltată într-un mod pozitiv. Pentru că la toate acestea, ei sublinează că trăirea Han are și o componentă pozitivă, această componentă pozitivă fiind o formă de înțelegere și de înțelepțire după trăirea proprie a suferinței. Vreau să mai arăt un lucru, faptul că denumirea de Han este specifică doar Coreei de Sud. Coreea de Nord se numește Joseon, după dinastia Joseon, pe care am prezentat-o înainte. Ce aspecte putem identifica în această evoluție istorică? În primul rând, vorbim despre o formă de stabilitate istorică pe care nu am mai găsit-o în alte zone. În general, vorbim despre două dinastii foarte puternice care au dominat Coreea timp de 1000 de ani. Este foarte dificil să identifici la nivel global o dinastie care să fie stabilă în medie cam 500 de ani. Un aspect. Al doilea aspect, chiar dacă au existat suficient de multe invazii, ele au fost mult mai limitate și când spun multe invazii mă refer la cele mai cunoscute. E vorba de invazia mongolă, care a venit și în zona Coreei. Vorbim despre invazia japoneză, așa, și câteva tentative de dominare din partea chinezilor. Dar, în general, Coreea a rămas mult mai închisă din punct de vedere social, din punct de vedere istoric, față de alte țări ale lumii. Putem să o considerăm chiar un fel de țară insulară din acest punct de vedere. Chiar criteriile astăzi de pătrundere, de a merge în Coreea, sunt specifice unei insule, adică trebuie să ai grijă, nu aduci animale, nu aduci plante, nu aduci legume, nu aduci fructe, pentru că toate aceste elemente pot să aducă boli noi, necunoscute, care pot modifica foarte, foarte mult partea care ține de biosfera Coreei. Să vorbim un pic despre tradiții și învățământ. Pentru că spuneam,
și subliniam faptul că învățământul constituie un element fundamental în evoluția Coreei. Această problemă a învățământului mie mi-a ridicat o întrebare foarte interesantă. Știm foarte bine că în Occident se consideră că începutul învățământului universitar este undeva în secolul XII în Europa. Oare chiar lucrurile au stat așa? În momentul acesta, totuși, dacă ne uităm în zona Asiei, avem forme de învățământ superior și când ne referim la învățământ superior, ne referim exact la toate elementele unei forme de învățământ superior în China și Coreea. Sunt sigur că există și alte zone din Asia care au tradiții foarte, foarte vechi de învățământ, considerate astăzi ca o formă de învățământ superior. Haideți să punctez câteva elemente din Coreea de Sud. În anul 372 după Hristos, pe lângă curtea regală a regatului Goguryeo, exista o școală, o academie confucianistă. Această academie confucianistă pregătea administrație, pregăteau elemente pentru administrația regatului. O altă dată, alt an foarte important, este 682, care reprezintă înființarea unei academii, a unei universități naționale în cadrul regatului Silla, care am spus că a dominat toată peninsula coreeană. Scopul, bineînțeles, era același: pregătirea administrației. Cine avea acces în acest tip de universitate, în acest tip de educație? Bineînțeles, în primul rând, aristocrație. Da? Dar nu doar aristocrația din primele trepte, ci vorbim despre aristocrație până la rangul 12. Rangul 12 înseamnă echivalentul a ceea ce reprezenta mica nobilime din Occident. Dar, după aceea, odată cu modificarea dinastiilor și cu trecerea în perioada dinastiei Goryeo, despre care am vorbit anterior, învățământul se dezvoltă și mai mult, iar deschiderea este și mai mare. Orice om liber avea acces la școlile universitare. Odată cu introducerea acestor școli universitare, în anul 788 avea să se introducă în regatul Silla, așa, un tip de examen pentru administrație. Este celebrul examen numit Huaguo. Acest examen devine o permanență începând cu anul 958 după Hristos. Deci din 958 până la sfârșitul secolului al XIX-lea, acest examen a fost susținut an de an, neîntrerupt, pentru sistemul administrativ. Imaginați-vă ce înseamnă această tradiție, da? Din punct de vedere educațional, din punctul de vedere a obiectivului pe care îl avea orice persoană care își dorea să pătrundă în elita societății coreene. Acest examen, bineînțeles, era în primul rând deschis pentru cei care făceau parte din nobilime, dar nu era închis pentru cei care erau din exteriorul ei. Și oamenii simpli puteau avea acces într-o astfel de poziție și puteau să susțină un astfel de examen. Odată cu trecerea timpului, perioada în care vorbim despre noua dinastie, e vorba de dinastia Johnson, acest tip de examen a devenit din ce în ce mai deschis cam către toate ariile de populație, mai puțin către sclavi.
Dar nu există statistici ținute cu exactitate. Cu toate acestea, din arhive, se poate observa că există momente în care nu mai era urmărită și nu trebuia să se mai dovedească apartenența la un anumit tip, fie că e vorba de nobilime, fie că vorbim de un anumit tip de om liber și așa mai departe. Lucrurile au devenit din ce în ce mai deschise, din ce în ce mai libere. Cel puțin până spre a doua jumătate a secolului al XVII-lea, al XVIII. Ca să înțelegem cât de importantă era cultura și cât de importantă era educația, trebuie să vorbim și despre scrierea coreeană. Este vorba de scrierea anumită Hangul. De ce trebuie să vorbim despre această scriere? Ea a fost introdusă în secolul al XIV de către al treilea rege al dinastiei Joseon. Este vorba de regele Sejong cel Mare. Ce face? La început, el realizează că are nevoie de un sistem de scriere mult mai simplu decât sistemul de scriere chinez. Chiar dacă sistemul de scriere chinez ajuta în comunicare la nivel înalt, iar majoritatea nobilor și a celor educați îl știau și îl foloseau, ei pentru a putea pătrunde în partea de administrație trebuiau să cunoască foarte, foarte bine scrierile confucianiste și așa mai departe. În același timp, pentru oamenii simpli, cunoașterea acelui sistem de scriere era foarte, foarte dificil. Și atunci, la mijlocul secolului al XV-lea, adică mai exact în 1446, Sejong cel Mare propune un nou tip de scriere. Noul tip de scriere se numește Hangul. Acest nou tip de scriere trebuia să ajute pe omul simplu să poată comunica, să poată face o cerere, să poată primi o informație pe cale ierarhică și așa mai departe. Deci trebuia să ajute poporul să se educe, să fie informat, să treacă de la o treaptă de analfabetism spre una de cunoașterea literelor. Alfabetizarea care trebuia făcută prin acest sistem de scriere ar fi trebuit să permită poporului să aibă acces la un fel de educație primară. Primele cărți care au fost traduse din sau transliterate, e corect, din Hanja, adică scrierea chineză în Hangul, au fost scriere de natură morală, erau și scrieri practice de tipul cum să eficientizezi elementele de agricultură, cum să urmărești anumite calendare și așa mai departe. Deci era un tip de scriere care trebuia să ajute populația să supraviețuiască. Bineînțeles, acest tip de scriere a fost privit cu ochi negativ și spun bineînțeles pentru că răutatea și invidia și frica dominau și acest spațiu, frica față de educația celor simpli. În general, nobilii și învățații se revoltă față de acest sistem de scriere, rămânând un sistem de scriere pentru oamenii simpli, pentru cei săraci. De fapt, inclusiv denumirea din respectiva perioadă cuprindea ideea că acest sistem de scriere este pentru săraci, pentru oamenii simpli. El devine sistem de scriere oficial abia la sfârșitul secolului al XIX-lea, adică în jurul anului 1897, odată cu schimbările care intervin din punct de vedere istoric și apar odată cu reformele din perioada imperială coreeană. Dar
în acel moment a existat o explozie în ceea ce privește numărul de scrieri și în ceea ce privește numărul de cărți transliterate în Hangul. Ce se întâmplă în perioada japoneză? În perioada japoneză are loc o situație paradoxală. Sistemul de scriere Hangul este interzis. Este interzis pentru că era un simbol al Coreei, iar japonezii urmăresc deznaționalizarea și pierderea culturală a coreenilor, încercând să inducă o cultură dominant japoneză. Dar paradoxul constă în faptul că în momentul în care a fost interzis sistemul de scriere, da, tot mai mulți învățați în spatele, da, pe ascuns, în spatele ușilor închise, au dezvoltat acest sistem. Imaginați-vă că în această perioadă, și ne referim în anii 1920-1930 până în 1940, a apărut prima formă de dicționar scrisă folosind Hangul. S-au elaborat formele de gramatică care au fost legate de acest sistem de scriere, legăturile fonetice, legăturile structurale în sensul în care structura frazei și așa mai departe. Toate lucrurile acestea au fost elaborate într-o perioadă în care era interzis să scrii în Hangul și era aproape interzis să folosești limba coreeană în zonele oficiale sau în sistemul educațional. Vorbim și în momentul în care se vizitează, au și un muzeu dedicat Hangul, în momentul în care se vizitează muzeul, se poate vedea cu ușurință, da, evoluția limbii, plus poate fi identificat partea de limbă dezvoltată în perioada interzisă și tot acolo îi poți identifica pe cei care au fost martirizați, folosim acest termen, pentru scrierea coreeană, pentru scrierea Hangul, pentru că au existat mai mulți învățați arestați și după aceea morți în închisoare pentru simplu motiv că au elaborat un dicționar sau au scris în Hangul anumite texte. Am vorbit despre învățământul tradițional și despre importanța acestui nou sistem de limbă. Nu o să mă dau mai multe detalii, vreau doar să subliniez un singur lucru. Sistemul de scriere Hangul are la bază, este o scriere fonetică și are la bază o componentă metafizică foarte importantă. Imaginea care vedeți aici este un fel de piatră de hotar. În general, când se crea o nouă localitate sau când apărea un nou loc sau trebuia să se imprime în memoria colectivă un lucru legat de acea zonă, se scria pe astfel de piatră, se adăuga un anumit text. Această piatră este de la intrarea în campusul Universității Hankook și e scris în Hanja, nu în Hangul, fiind câteva cuvinte despre adevăr, dreptate și în sensul de dreptate și bine moral. Încă o dată am încercat să obțin exact traducerea cuvintelor de la studenții mei, dar aveau ceva probleme în a identifica sensul exact al cuvintelor de acolo, fiind într-o limbă chineză veche, pe care ei nu stăpâneau. Întorcându-ne la partea de învățământ, spuneam că învățământul modern,
Da? Este un învățământ care apare abia în secolul al XIX. Prima școală modernă în stil european este seminarul Sfântul Iosif. Este o școală catolică și apare undeva în jurul anului 1855. Dar este o școală clandestină, să spunem, pentru că în perioada respectivă catolicii nu erau acceptați, catolicismul era interzis în Coreea. Al doilea institut, a doua universitate, să spunem, este Universitatea Yonsei și ulterior Universitatea FH. Universitatea Yonsei era o universitate pentru bărbați, în timp ce Universitatea FH era deschisă pentru femei. Cele două universități au fost universități care țineau de misiunile protestante ale lui Horace Underwood și Dorothy Scranton. Iar s-a întâmplat ceva foarte interesant, pe cât de radicale au fost față de catolicism, pe atât de deschiși au fost față de misiunile protestante. Lucrul acesta s-a datorat unui context care ținea de modul în care protestantismul ajunge în Coreea. De fapt, doctorul Horace Allen, un doctor american creștin protestant, ia și vindecă pe unul dintre prinții moștenitori ai tronului din Coreea, este vorba de Min Yong-king, iar regele, imediat după aceea, oferă bisericii protestante posibilitatea de a înființa spitale, școli, biserici și așa mai departe. Spuneam că Coreea a fost închisă până în 1876, după care urmează un tratat semnat cu Japonia, un tratat comercial impus de japonezi, pentru că a fost impus cu forța armată. Dar este un tratat comercial prin care Coreea este prima dată recunoscută ca stat independent, pentru că până în 1876 era considerat ca un dominion chinez. Urmează perioada imperială, iar în perioada imperială, sub dominația japoneză, învățământul corean este interzis, iar japonezii deschid Kyongsong Imperial University sau Universitatea Imperială Kyongsong. În general era deschisă pentru japonezi, puteau să fie educați japonezi acolo, plus ceva coreeni din partea nobilimii care era pro-japonez. Această universitate se transformă în una dintre cele mai mari universități de astăzi, odată cu 1946, cu independența față de japonezi, și ea e de fapt astăzi Seoul National University, considerată prima universitate din Coreea. Am trecut în revistă această istorie a învățământului și a învățământului modern pentru că vreau să pun față în față două realități. Prima realitate este cea care ține de tradiție. Da? Am putut observa că vorbim despre învățământ începând cu secolul IV după Hristos, despre un învățământ sistematic care se păstrează în istorie, despre faptul că a fi învățat, a avea cunoștințe, era un lucru fundamental dacă vrei să faci parte din ierarhia socială. Vreau să mai subliniez un lucru. Nobilii erau obligați să învețe, deci erau obligați să urmeze școli. Dacă ei nu urmau o școală și nu reușeau să treacă examenul despre care am vorbit anterior, da? Ei nu aveau posibilitatea să facă parte din administrație. Da? Deci nici măcar prințul moștenitor nu putea deveni rege. În momentul în care, sau el oricum era numit prinț moștenitor după un examen, după o evaluare făcută de învățații curții și de rege. Imaginați-vă cât de important era acest element și cât de important a fost pentru evoluția Coreei.
De aceea, astăzi, mentalitatea, tradiția este adânc rădăcinată, este în sângele coreenilor. A fi educat pentru coreeni este un imperativ. Și ca să înțelegeți lucrul acesta, vreau doar să vă dau câteva cifre. Prima cifră. Aproximativ 70% dintre persoanele cu vârstă între 25 și 34 de ani, așa, au studii universitare. Adică în noua generație, peste 70% sau în jur de 70% dintre ei, da, urmează și finalizează studii universitare. Bugetul care se dă, de exemplu, învățământului este între 5 și 6% din PIB-ul Coreei. Bugetul care merge spre cercetare este între 4,8%, între 4,8 și 5% din PIB. Imaginați-vă că avem între 10 și 11% din produsul intern brut al Coreei de Sud, care merge spre educație și cercetare. Da? Este una dintre cele mai mari cifre la nivel global. De fapt, pentru cercetare, din câte știu eu statistic, este cel mai mare procent care se acordă la nivel global. Iar pentru învățământ este în top 5. Da, deci vorbim despre modul în care este privită educația și cercetarea. Examenele pe care ei le au. Examenul de admitere la facultate este unul dintre cele mai dure din lume. Iar a intra în primele 5-6 universități din Coreea este peste a fi la Harvard sau oricare universitate de la nivel global astăzi. Este mai greu de intrat în Seoul National University decât oriunde în altă parte. Haideți să vă zic cam cum arată examenul pe care îl dau coreenii, care ar fi echivalentul bacalaureatului românesc. Acest examen se numește Sunyong. Da? În general, este de 8 ore. Începe de dimineață, de la ora 8:40, să zicem de la ora 9, așa, și cuprinde test de limbă coreeană 80 de minute. Urmează o pauză de 20 de minute și urmează testul la matematică de 100 de minute. Urmează o pauză de 50 de minute, așa, după care urmează testul la engleză de 50 de minute. Altă pauză de 20 de minute, urmează testul la istoria Coreei de 30 de minute și după o ultimă pauză urmează testul la a doua limbă străină de 40 de minute. Deci ei într-o zi, da, trebuie să dea toate aceste teste într-un interval de 8 ore. Credeți-mă, este un coșmar pentru orice elev de liceu din Coreea. Un al doilea examen. Și astea sunt picanterii, adică, de exemplu, în ziua în care s-a programat acest examen, inclusiv mersul autobuzelor, trenurilor, avioanelor și așa mai departe, este legat de acest examen. Autobuzele merg înspre zonele de testare, sunt mult mai rare, ei interzis traficul în jur pentru a nu deranja pe elevi și așa mai departe. Deci, întreaga Coree, propriu zis, se blochează, se focalizează pe acest examen în ziua în care el este susținut. Un alt examen foarte, foarte interesant este cel care există astăzi, derivat din Gwangyo, examenul vechi pentru administrație. Ei astăzi încă dau acest examen pentru a intra în administrația publică. O să vi se pară paradoxal. Acest examen este un examen de cultură generală foarte, foarte dificil. Nu este un examen de specialitate. Ei, pentru a intra în administrație, trebuie să treacă acest examen. Iar a trece acest examen se poate face în orice perioadă a vieții, fără a fi obligat să ai studii superioare sau orice fel de studii. Pur și simplu poți să te înscrii la examen. Trecerea acestui examen arată că ești suficient de pregătit pentru a deveni parte din administrația publică. Abia după ce ai trecut acest examen și dacă ai absolvit facultatea pe o anumită direcție, poți să-ți găsești un post în administrația publică. Facultatea te direcționează înspre specializarea din administrația publică, examenul,
îți dovedește faptul că tu poți să faci parte din administrația publică. Da? Este iar un element foarte, foarte important pentru ceea ce înseamnă educație. Vreau să mai vorbesc despre, și cu ocazia asta mă apropii de sfârșit, vreau să mai vorbesc despre un singur lucru. Faptul că Coreea de astăzi este prinsă între tradiție și modernitate, dominată de ideea de spiritualitate. De ce? În primul rând, când faci o analiză statistică a religiei din Coreea, bineînțeles că majoritatea are tendința să zică, sigur, sunt budiști. Nu. Coreenii, într-un procent de 56-58%, se declară fără religie. Revin la ideea inițială. Confucianismul nu este o religie. Da? Confucianismul este un element de filozofie și spiritualitate. Astfel încât ei nu se atașează de o religie anume. Parte din mentalitatea lor vine pe linie confucianistă. Bun. După acest procent, 29% dintre ei sunt creștini și abia pe locul al treilea sunt budiști într-un procent de 15-16%. Restul, aproximativ de 1%, sunt din alte religii. Creștinii, în general, în jur de 20% sunt protestanți și neoprotestanți și doar 9%, jur de 9% sunt catolici. Dacă aveți întrebare dacă există ortodoxi coreeni, da, există, dar procentul este nesemnificativ. Bineînțeles că în Biserica Creștin-Ortodoxă din Seul poți găsi și preoți coreeni și enoriași coreeni. Al doilea element care ne leagă de partea aceasta de spiritualitate este modul în care percep ei modernitatea. Există o specificitate a Coreei, aceea că reușesc să asimileze într-un mod extraordinar. Au o putere de mimare, de reproducere, de identificare, de preluare din exterior extraordinară. Cred că nu e specific doar coreenilor. Cred că și China face cam același lucru. Dar, spre deosebire de alte zone, ei preiau și îmbunătățesc. Iau lucrurile și le aduc la un nou nivel. Orice e inovare, sunt curioși față de orice este nou, oriunde în lume. Da? Preiau noutatea, dar au grijă întotdeauna să o ducă la un nivel cât mai ridicat. Tot ce înseamnă cercetare înseamnă nu pe ceva nou, ci pe ceea ce deja a fost făcut. Da? Întotdeauna mă dezvolt pe ceea ce a fost făcut. Nu trebuie să o de la zero dacă altcineva a inventat deja lucruri. Trebuie să îmbunătățesc. Mereu și mereu și mereu. Și ați văzut și ce procent se dă pentru partea de cercetare. Dar din punct de vedere moral și din punct de vedere spiritual, se poate identifica o continuă căutare. Noua generație încearcă să adopte, să spunem, cultura occidentală, dar nu le este clar ce reprezintă cultura occidentală. Ei se îndepărtează într-o anumită măsură de tradiția lor, dar nu se regăsesc într-o tradiție de tip occidental. Iau lucrurile la nivelul superficial, înțeleg lucrurile doar la nivel superficial. Nu pot să asimileze întreaga tradiție, pentru că nu o înțeleg. Da? Astfel încât între cele două tipuri de spiritualitate, cea tradițional confucianistă și cea modernă occidentală, care oricât de mult am negat, se suprapune pe o tradiție creștină și pe o tradiție a liberalismului dezvoltat după secolul XVII, așa, cele două elemente se suprapun, dar în același timp capătă un nonsens pentru ei. Intră într-un fel de conflict. Acesta este motivul pentru care de multe ori noua generație se regăsește destul de greu. Dar tradițiile rămân încă adânc înrădăcinate, rămân încă dominante la nivelul Coreei de Sud. Și ca să exemplific lucrul acesta, aș vrea să vă enumăr sărbătorile cele mai importante ale coreenilor. Le enumăr în ordinea calendarului. Sărbătoresc Anul Nou,
pe stil european, la 1 ianuarie. Sărbătoresc după aceea anul nou lunar, pe tip chinezesc, care este undeva în luna ianuarie-februarie. Sărbătoresc 1 martie ca ziua luptei pentru libertate. Deci este un moment istoric. Sărbătoresc ziua lui Buddha, adică apariția lui Buddha pe pământ, în 8 aprilie. Amestecat cu ziua copilului la 5 mai. Există o zi a comemorării, când și aduc aminte de victimele războiului coreean, o zi a independenței, când au avut independența față de Japonia, dar există ziua recunoștinței. Ziua recunoștinței care nu trebuie înțeleasă în stil american, ci trebuie înțeleasă ca o zi a morților, ca o zi a tradiției. Este ziua în care ei își amintesc de strămoși. Este de ziua recunoștinței în Coreea, toate familiile se reunesc, au o masă și și aprind bețișoare parfumate acolo unde au, în general, un mic altar care este dedicat strămoșilor. Da? Este o zi cu totul și totul specială și este respectată cu sfințenie în întreaga Coreei, indiferent de religia din care fac parte sau dacă aparțin unei religii. După care urmează ziua națională a întemeierii. Ce se sărbătorește atunci? Este o zi, este 3 octombrie și este ziua în care se consideră că s-a întemeiat acel regat mitic despre care vă vorbeam eu din anul 2333 înainte de Hristos. Da? Este vorba de ziua dedicată lui Dangun, fondatorul primului stat corean. Și iar o zi foarte, foarte interesantă este ziua Hangul. Da? Este o zi dedicată scrierii coreene. Da? Zi liberă și, în general, e o sărbătoare legată de scris. Și se termină această perioadă de aceste zile cu Crăciunul, în 25 decembrie. Ce putem urmări? Ca în orice stat laic, o combinație între diverse tradiții, da, religioase, istorice și, bineînțeles, ceva care ține de elementul cultural, în cazul Coreei. Este vorba de această zi dedicată scrierii. Zic că, urmărind acest calendar al sărbătorilor oficiale din Coreea, putem să ne dăm seama cum încearcă și care este tendința de asimilare din punct de vedere cultural și de evoluție spirituală a lor. Vă mulțumesc!